Există zile când lucrurile sunt vizibile doar la lumină slabă și devin comestibile doar la foc mic. Totuși conturul apăsat străbate în continuare suprafața netedă și palmele se desfac cu ezitare. Uneori e de ajuns să mă așez și să-mi sprijin brațul de unele obiecte. Dar și obiectele tot se dizolvă. Umbra unui bloc te-a acoperit când te-ai oprit să-ți ștergi fruntea și am văzut că ceva s-a încurcat printre degetele tale, după care le-ai băgat iar în buzunarul vestei. Scaunul pe care m-am așezat a tremurat și când m-am ridicat, iarăși a tremurat. Stradă. Unele frici îți amintesc de femeile lascive care au ceva trist în felul cum privesc. Micile frici nu vin niciodată ca să te înspăimânte. Se preling pe obiecte, acoperindu-le cu un strat opac. Se pliază pe corpuri, nu mută niciodată lucrurile, le schimbă doar culoarea. Ca și culoarea aceasta care a venit peste tine întâmplător și s-a împărțit părul în șuvițe sârmoase. Acum se lipesc de obraj și liniile spre vezi și roiesc mai jos spre piept. Ai și uitat gândul care te-a trezit și te-a scos repede afară. Orașul e deja zgomotos. Ticul obișnuit de pe tâmplă, al rugăciunii care nu-i auzi niciodată cuvintele. Dar și rugăciunea are mâini și picioare. Îți desface țeasta așa cum deschide el consertele. Și cu o linguriță îți clefe piureul de acolo. Totuși, lucrurile se desfășoară straniu. Străzile se încălcesc ca niște cabluri și automobile devin niște curenți electrici. Renunți să te gândești la locul unde intenționai să ajungi. Oricum l-ai ales pentru că strada care duce acolo e dreaptă și gândurile curg prin ea ușor. Nici acum nu cred cu adevărat că existi. Ne vedem întotdeauna în țări pline, drept care nici nu ne vorbim. Ne atingem uneori cu umbrele mâinilor, atunci luminele au un joc al lor și nimeni nu vede nimic, poate nici noi. Totuși ceașca din care ai băut a lăsat un cerc cafeniu pe față de masă. Pernița a păstrat forma brațului tău, chiar și în fir de păr negru pe fotoliu, mirosul de țigări și pașii pe trepte, fotografie pe care ai lipit-o de perete și am scos-o după ce ai plecat, a lăsat un punct pe tencuiala albă. Dar altfel se întâmplă cu celelalte lucruri. Semnele care ți se lasă în corp există cu adevărat. Mergi pe același drum ca de obicei, nici în pericol în obiceiurile noastre. Totuși într-o zi drumul ia o altă direcție. Simt că ești undeva în spate, printre oameni, dar strada m-a amestecat și m-a înghițit. Suprapunere. Te ridici din fotoliu și trec chiar prin fața ta. Stai la televizor, eu mă întind pe pat și mă frec de cerșafuri. Când te întorci, eu plec și deschidem ușa, amândoi cu mâna pe clanță. Eu din interior, tu din afară. Scrutăm nedumerit spațiul gol din față, după care ne răzgândim și ne întoarcem. Casele noastre s-au suprapus. Uneori când vin din bucătărie cu o ceașcă în mâini, tu treci prin mine ca un strigoi și cafeaua mi se varsă pe genunchi. Iarnă de mâini, roade unghiile cu dinții. Supraviețuim pentru că credem în liberul arbitru. Dar nu am ales noi asta, să ne naștem, să avem coșmaruri, să învățăm din greșeli, râdem pentru că cineva ne-a amuzat, ne pișăm pentru că cineva ne-a servit cu o cola, gândim pentru că ne-am născut cu o mașinărie defectă ce nu poate fi deconectată. Trăim pentru că cineva a făcut sex și nu ne-a avortat. Am obosit să tot fac ceva, să mă port ca un om. Ador în propria îngomă ca Jimi Hendrix și pentru nimic în lume nu vreau să mă mișc de aici. Încep să mă cunosc pe mine, să știu cum miroase părul meu, ce gust au intestinele mele, îmi rămâne să-mi deschid craniul, să-mi iau creierii în mâini și să privesc în sfârșit de aproape ce masă gelatinoasă mă face să supăr. Să iau genunchii și să aduc cât mai aproape de piept.
se ia capul și se pleacă ușor până atinge cu fruntea genunchii. Acest fetus alcătuit artificial se cuprinde cu mâinile și se leagănă. Într-un final, va începe să răsune o voce calmă undeva în țească. E mai bine așa decât să o iei în aceleași mâini și să o lovești de toți pereții din jur. Această minge osoasă, umplută cu grăsime.